că ne apropiem ușor de final și vreau să vă întreb altceva. Am evitat pentru că discuția a fost extrem de interesantă. Omul politic Octavian Bădescu, dacă ar avea posibilitatea să intre haideți să facem un exercițiu de imaginație. Octavian Bădescu este noul ministru de finanțe al guvernului din 2024 și nu va fi schimbat 4 ani de zile. Și plecăm de la această ipoteză. Vă vedeți acolo sau vă doriți altceva? V-ați dorit ceva administrativ și nu... În primul rând, nu cred, nu sunt om politic, nu mă numesc, nu gândesc sub forma asta, om politic. Tocmai că de oameni ca dumneavoastră care n-au o gândire politică are nevoie această societate, are nevoie de manageri. Eu am mai spus-o de multe ori, trebuie să fim conduși nu de oameni politici, oricum doctrinele sunt total epuizate, adică nu mai există o doctrină pe care să poți zici că te bazezi. Au fost, din păcate, demonetizate. Da. Toate au fost demonetizate. Nu înseamnă că n-aveau un fundament la bază, dar au fost într-adevăr demonetizate și e foarte greu să te mai revendici. Managerul care intră în politică și devine ministru de finanțe, Octavian Bădescu, ce-ar face? Cred că România, nu știu ce ar face, nu vreau să spun ce ar face, că sigur nu o să mai ajung. Ok. Da, nu, deci e neimportant cine și cum. Eu vreau să accentuez că nici nu contează cine e ministru. Important e ce ar trebui făcut pentru ca unei majorități a oamenilor să-i meargă mai bine. Și asta poți să faci din orice poziție și ceea ce fac eu, scriu în cărți și chiar implicându-mă, încercând să ajut un partid politic din România în niște demersuri, să influențez, asta e parte din implicarea socială, dacă vreți. Ceea ce are nevoie România, are nevoie de un buget echilibrat. Orice om, orice familie are nevoie de buget echilibrat. Implicit și o țară, care e o comunitate mai mare. Da. Un buget conservator, echilibrat, are nevoie de o monedă reală, are nevoie de o birocrație scăzută. Adică cât mai multe resurse se ducă în zona productivă, nu în zona neproductivă, ca să atârne. Da. Deci are nevoie de o reformă profundă în plan monetar, fiscal și administrativ, arhitectural. Formele, putem discuta de treaba asta și poate chiar facem o emisiune dacă vi s-a părut interesantă. Clar, pentru că înainte, cu un an în urmă, eu am publicat o altă carte, Pentru o Românie de Aur. Da, o am și pe aceasta. Despre care vom discuta, pentru că m-am gândit să splităm, să facem două emisiuni, pentru că sunt două nuanțe diferite pe timp, resurse și monedă. Partea de monedă e un element central și de-aia am accentuat-o. Da. Nu sunt singurul care a venit cu... Sigur, eu am făcut legătura cu timpul, dar necesitatea acoperirii integrale a monedei a fost susținută de mulți economiști de-a lungul timpului, economiști în special austrieci, dar și un economist român, Angel Rugină. Da. Deci, eu doar am continuat niște idei, adică am fost plăcut surprins să găsesc și la economiști români de prestigiu această idee. După aceea eu am continuat-o și am dezvoltat-o, dacă vrei, și am adus-o în actualitate, poate, adăugând la ea. Dar în afară de reforma monetară, care cuprinde ce vorbim, există această nevoie de eficientizare, de alocarea resurselor. România este o țară bogată în resurse naturale și nici resursele umane nu sunt mai prejos decât alte resurse. Și problema se pune de ce noi avem în clasamentele pe rezultate locul poate în primii 10, 20, 30 ale lumii din perspectiva resurselor și din perspectiva rezultatelor suntem 40, 50, 60, 70 poate. Asta este un defazaj, un ecart care trebuie recuperat. Și, într-adevăr, trebuie reașezată politica fiscală. Politica monetară am vorbit, politica fiscală trebuie reașezată deplasată de la impozitarea timpului oamenilor, care este practicată astăzi, către o impozitare a consumului de resurse naturale și umane. Corect. Da? Nu către impozitarea utilității noastre. Deci trebuie deplasată această chestiune și trebuie minimizate costurile administrative printr-o liberalizare a pieței. Știți că mi-a venit o idee acum stând de vorbă cu dumneavoastră, ca la următoarea întâlnire să o facem în 3
și o să mai am un invitat cu care să putem să discutăm același lucru, pentru a da puțină nuanță, pentru faptul că oamenii trebuie să înțeleagă că țara asta și antreprenoriatul din țara asta mai au câte o șansă de a Au, dar trebuie să revenim la origini, pentru că trendul pe care suntem, unde vom ajunge? O singură bancă centrală mondială va deține tot ce e mai valoros pe pământ? Nu-i firesc. Și noi ce suntem? M-ați înțeles? Deci asta este evoluția. Dacă te uiți în timp, asta este evoluția. Doar la ultima 100 de ani. Gândiți-vă că la începutul secolului trecut, în America trăia cu 3, 5, 10% din produsul intern brut, era bugetul statului. Astăzi, țările trăiesc cu 30, 40, 50, 60% din produsul intern brut și la ce le-a folosit? Pentru că sunt permanent în datorii și în datorii din ce în ce mai mari. Unde ajungem pe acest trend? Ni se vor lăsa doar resturile și ni se va impune cum să le cheltuim. Corect. Rezervele noastre. Știți care este datoria pe cap de familie în România acum? O familie de 4 persoane, 2 bărbați, 24.000 de euro. Deci, noi plecăm în fiecare lună cu minus 24.000 de euro și acum s-a mărit că ne-am mai împrumutat. Numai dobânzile. În România, numai dobânzile reprezintă 10% din veniturile bugetare. Cheltuielile cu dobânzile, 10% din veniturile bugetare. Datoria publică, deficitul bugetar, nu se raportează la PIB, se raportează la veniturile bugetare. Corect. Poate datoria generală poți să o raportezi la PIB, dar datoria publică nu, doar în momentul în care calculezi corect, vei vedea că e astăzi 20-25% în fiecare an. Este enorm și este nesustenabil și vom ajunge într-un colaps în care se va plăti. Și se va plăti, o să vedeți, într-o vinere spre seară vor interveni măsuri de asigurare a stabilității financiare care vor însemna decapitalizarea ale oamenilor. Eu caut să intrăm iarăși o prelungim și mai trend. mult. Și intrăm atunci oare să fim un fel de Cipru? Vom ajunge categoric în situația Ciprului pe această direcție până în finalul acestui deceniu. Veți vedea că se va întâmpla. Despre partea de fiscalitate și despre datorie publică și despre lucrurile care țin de bani și nu de timp, o vorbim data viitoare, pentru că a fost o plăcere. Timpul trece repede atunci când vorbim de resursă monetară și de monedă. Distinșilor, aveți la îndemână 2 canale importante în care să vedeți o emisiune de excepție, ca toate celelalte, din punctul meu de vedere, dar din punctul vostru de vedere mi-ați scris că doriți substanță. Astăzi ați avut o emisiune plină de substanță, o emisiune în care trebuie să învățați cu toții cum să vă gestionați banii, timpul și cum să vă gestionați viața pe care o trăiți, pentru că până la urmă este definită, nu e nedefinită.